Bună ziua, doamne și domnilor! Astăzi o să vorbim despre seriale pe platforme versus site-urile de filme și seriale piratate. Să începem! În primul rând, când folosești o platformă de streaming, atunci ai o calitate mult mai bună decât când piratezi sau iei de pe site-uri de piraterie sau urmărești pe astfel de site-uri. De ce? Deoarece de obicei nu apar la calitate foarte bună și deoarece cine știe de unde sunt și pe platforma originală, pe platforma care are contract, are calitate mult mai mare decât ceea ce găsești tu pe internet. Nu o să găsești niciodată un serial 4K pe internet, pe site-uri din astea, evident, că nu mă refer la Netflix, că un serial de pe Netflix în 4K și mai probabil or fi maxim, cred că Full HD pe alte site-uri de piraterie sau poate și mai mică, de 720p sau alte, în schimb, pe Netflix vei avea calitate mai mare din cauza faptului că tu ai un serial original, practic, și urmărești serialul ăla original primit direct de la sursă. În al doilea rând, pe platformele de streaming poți să găsești mai multe seriale decât poți să găsești pe restul internetului. Pentru că pe platformele de streaming acolo fac contracte de ajung acolo, în schimb acolo te poți chinui mult să găsești ceva sau nu. În al treilea lucru ar fi faptul că este mult mai simplu să găsești un serial pe o platformă de streaming decât pe site-uri din astea. Deoarece trebuie să cauți mult până când să găsești ceea ce ai nevoie pe un site de chestii piratate. În schimb, pe o platformă de streaming cauți încă sutare de căutare, scrii ce vrei și găsești și gata. Al patrulea lucru ar fi faptul că pe platformele de streaming nu se șterg atât de multe seriale ca pe platformele de piraterie, deoarece platformele de piraterie își doresc să rămână deschise, acestea trebuie să șteargă serialele dacă îți cere cineva, practic YouTube, casa de producție de serial / film. A cincilea lucru ar fi că platformele de divertisment, cum ar fi Netflix, HBO Go și astea, ar avea niște chestii, cum ar fi Netflix Party sau din astea. Astea făcând ca să poți să vezi filmul sau serialul în același timp cu ceilalți prieteni, cum ar fi Netflix, care are Netflix Party. De fapt este un add-on pentru Chrome făcut de alții, dar merge pe Netflix. Asta e important. Și alte dezavantaje ar fi împărțirea platformelor. Ei bine, pe Netflix s-au retras serial din cauza faptului că anumite case de producție ori s-au mutat pe anumite platforme, ori și-au deschis platforme singuri. Și deoarece se întâmplă asta, îi pierde seriale, pentru că ei nu-și permit să păstreze seriale, trebuie să le dea, deoarece casa de producție poate să încheie contractele. Al doilea dezavantaj ar fi faptul că prețul. Unele servicii au preț mare, cum ar fi Netflix, care cere minim 8 euro pentru calitate LTE, cum ar fi și 10 euro pentru calitate HD și 12 euro pentru calitate 4K. Asta făcând ca să fie niște probleme prin faptul că este scump. Iar pe site-urile cu chestii piratate nu este așa. Și cam aceasta a fost acest videoclip. Dacă v-a plăcut, puteți da un like, share și subscribe. La revedere!